și mi-a pus la bârș. Gata. Gata, mere. Și acum ne întoarce din nou cu șoferul beat, care conduc un Civic. Bă, dați drumul la radio, bă. Da, mașina, fudra. Să îndreptăm, bă, fudra. Să îndreptăm acoperiș. Ei, nu știu. Plecați la drum acum, bă, plecați la drum, bate-vă, Dumnezeu. Bă, crizelor, plecați la drum, la drum. Hai că mă ferezi, nu criza, nu criza. O sticlă de doză. De Sprite. Să bem o țără. Vrei, bă? Frate mea! Trebuie să reparăm mașina. Uite râul, hai să facem babaie. Stai, să reparăm mașina. Bă, vin niște copii. Haide, a reparat-o. Stați, bă, nu. Accelerează. Bagă din nou. Tot. Uite, bă. Stai, bă, oh, criza, până albii. Să stricăm. S-a stricat volanul. Stai, bă, să dăm cartonul să meargă în pulă. Nu, du-te, Gata! Hai, bă, nu mai fac cu cât am mers. S-a stricat. S-a stricat. S-a stricat kilometrajul. 40. Cu atât am mers noi. S-a stricat kilometrajul fraierilor. Gata. S-a stricat kilometru. Gata, bă! Am ajuns la noi. Am ajuns. Gata. Bine.